Oh, cât de multe! Te-ai hotărât deja? Desigur, vreau popcorn! Ah, înțeleg! Bine, draga mea, e ușor! Voi fierbe porumbul acum și va fi un popcorn excelent! Ce? De ce l-ai fierbe în primul rând? Există boabe! Trebuie doar să le pui pe farfurie și să le încălzești! De exemplu, cu un uscător de păr! Așa e mai rapid! Aaa! Ai grijă de bunica! Ți-ai găsit jucărie! Aproape mi-ai spart ochelarii! Dă-mi-o aici! Se pare că mi-a intrat ceva în urechi! O, scuze, bunico! Ce să facem acum? Da, am să pregătesc o vapă din popcorn! O să pun boabele chiar aici și o să adaug Nutella! Surioara va fi în extaz! Ador Nutella! Boabele astea sunt culese personal de mine, deci le putem folosi! Popcornul ala șef va depăși toate așteptările! Acesta va avea gust de Skittles! Bomboanele îl vor face acrișor! Iar bezelele dulce! Combinația perfectă de arome! Rămâne doar să-l înfășurăm în folie și să-l rumenim cu un arzător! Luați aminte, dragi copii! Așa trebuie să gătiți! Minunat! Putem să-l dezvăluim! Și să ne bucurăm de capodoperă! Wow, ce frumos! Salivez! Ce miros! Exact ce trebuie! O să umplu găleata cu popcorn și o să o dau fetiței! La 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 la! Oh, porumbul e gata! Să-l scoatem acum! Excelent! O să-l pun pe farfurie și o să-l ung cu puțin unt! Așa! O, ce e cu mirosul ăsta? Nu înțeleg! O, nu! Dezastru! Nepotule! Nepotule! Mai lasă telefonul la o parte! Ce? Ah! Nu asta! Vafa mea! Oare tot s-a ars? Așa e! Ce miros urât! Ei bine, asta e! Totul e gata, nepoțico? E, da! Minunat! Oh, și arzătura asta ce mai e? Se poate mânca? Groaznic! Exact! Ăsta e porumb! O să gust! Nu e ceea ce voiam! Și găleata asta ce tare arată! Chiar are și clește pentru ușurință! Sunt bomboane de popcorn? Wow, fantastic! Nu-i rău deloc, e bun! Mulțumesc, șef! Ai câștigat! Îmi place foarte mult popcornul tău! Ce drăguț! Sunt bucuroasă să încerc! Oh, nu atinge! E pentru nepoțică! Acum pregătiți-mi niște acadele bezele! Ce? Am să încerc! Oh! Ha! Ușor de făcut! Să pornim! Atenție! Oh! Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Cred că asta e tot! Am sfărâmat biscuiții Oreo, acum adaug Nutella mea preferată și amestec bine! Ies niște biluțe minunate! Omul lup intră în acțiune! Păzea! Pare că e totul gata! Trebuie doar să torn niște sirop de căpșun peste biluțe! Prăjiturile mele de bezea vor deveni mai dulci! Iar deasupra le pot presăra cu diverse arome colorate! O, am ratat? Din nou? Ei bine, merge și așa! Aia e! Wow, ce talentat ești! Hai să încep să lucrez! Presărăm făină, adăugăm lapte proaspăt și spargem două ouă! Acum le amestecăm bine cu untel și obținem aluatul! Să vedem cum e!
Bunica e mulțumită! Putem pune aluatul în forme. Și acum le putem coace la cuptor. Pentru astfel de ocazie, șeful are întotdeauna un blat de ciocolată pregătit. Trebuie doar sfârmat și să-l facem bucăți în blender. Foarte bine! Setăm la putere maximă! Excelent! Acum am nevoie de lapte condensat. Și voi amesteca totul cu mâna. Nu pot lăsa pe nimeni altcineva să facă asta în afară de mine. Am nevoie de o formă perfect rotundă. Uitați-o! Nu mai am nevoie de mănuși. Timpul să ne ocupăm de decor. Cât de captivant! Ce ciocolată să aleg? O voi lua pe cea galbenă și o voi topi în apă caldă. Și acum putem scufunda biluța. Minunat! Ciocolata s-a așezat așa cum trebuie. Acum voi pune urechile și îl voi desena pe Pikachu. Uitați! Bilele mele sunt gata și ele. Ce miros dulce are aluatul proaspăt! Acum le voi decora cu frișcă și voi lipi bezelele. Dar mai întâi le voi felia. Trebuie să obțin niște petale de flori. Și în centru voi așeza un fruct. Ce frumusețe! Ce ghiveci grozav! Pentru nepățica mea nu mă oprește nimic. Mai departe de capul meu, bunico! Și o frigăruie verde e potrivită. Oh, ce bine arată! Cel mai important e că florile sunt gata. Trebuie doar să le plantez și să le dau nepoatei. Și eu fac o prezentare minunată pentru micuță. Ce ziceți? Wow! Suntem pregătiți, micuțo! Interesant, cu ce să încep? Asta arată cel mai mult ca o prăjitură de bezea. Să gustăm, îmi place. Mulțumesc, frățiorule. Ce flori drăguțe. Bunica s-a străduit. Miroase dulce. Dar cum e la gust? Grozav, ce plăcut. Și petalele sunt interesante. Mulțumesc. Dar unde e prăjitura de bezea? Ciudat. Oh, preferații mei! Amuzant! Doamne, acesta e Pikachu? Îl ador! Bravo, șef! Vino aici! Nu pare a fi nimic special la gust. Pe cine să aleg? Bunica sau șef? Ce credeți? Ha, mai și întreabă! Desigur, Pikachu e cel mai tare! Dar florile mele? M-am străduit atât! Ai dreptate! Bunica câștigă! Oh, mulțumesc, draga mea! Suntem pregătiți pentru o nouă rundă! Vreau un rulou! Oh, nu văd! Ah, înțeles! Voi face aluatul! Hei, unde e făina? Bum! Uf, am pus făina. Acum voi turna laptele. Adaug ouăle. Și telul mă ajută întotdeauna. Excelent! Voi turna compoziția în tigaie și o voi prăji. Trebuie doar să o întorc la timp. Am obținut o lipie foarte subțire. Cât de fierbinte e, dar ce miros! Acum voi pune frunzele de salată, roșiile, voi tăia castravete și voi adăuga broccoli. Hei, ce se întâmplă? Ascult-o pe bunica!
De ce se întâmplă asta? Oh, am o soluție! Am niște ardei! Îl voi tăia inele și voi fixa ruloul de ambele părți! Bravo, bunico! Carne? Cât de dezgustător! Legumele nici măcar nu le voi atinge! Și din ce să fac eu un burrito? Oh, știu! Am gumă de mestecat cu babuba în buzunar! O voi întinde în loc de aluat! Să facem așa... Mult mai bine! Nu mai am nevoie de sucitor! Doar niște twigs și niște bezele vor fi necesare! Voi presora totul cu bomboane și va ieși senzațional! Pot să împachetez totul în gumă de mestecat! Uitasem de frișcă! Cu cât mai multă, cu atât mai bine! Carnea e tăiată, o putem prăji în tigaie! Sau mai bine zis, o putem flamba! Așa va fi mult mai rapid! Foc! Stingeți focul! Ce grozăvie! Nu vă temeți, bunico! Totul e sub controlul șefului! Carnea e aproape gata! E timpul să o așez! Toate ingredientele sunt pregătite! Putem să le stropim cu ketchup și să servim rulourile! Perfecțiune! Wow, ce rapid! Micuțo, masa e servită! O numărătoare mă va ajuta să decid de unde să încep! Bunica! Drăguț rulou, miroase destul de bine! Nu-mi plac legumele! Nu vreau să-l mănânc! Rulourile de la șef miros mai bine! O să le încerc! Interesant! Iar legume! E același lucru! Toate speranțele mele sunt la frate! Ruloul lui arată mult mai frumos decât celelalte! Vedeți asta? Avem ciocolată aici! Minunat! Da! Știu cine e câștigătorul! Frățiorul! Ce? Eu? Ura! Am câștigat! Cred că avem nevoie de mâncare. Nu chili! Îmi pare că vor ieși flăcări. Și mie îmi pare. Vă rog, încep eu. Un chili și multe spaghete. Sper să nu fie chiar așa de rău. Arde! Nu e așa rău cum credeam. Acum pot să mănânc și restul de spaghete. Dacă Mary a reușit, o să reușesc și eu. Ești așa de neîndemânat, Candy. Chili e de vină. N-am putut să mă abțin. Oare ce o să pățesc? Fie, important e să încep. Ard! Ce bine că mereu am extintorul la mine. Gata, incendiul este stins. Mulțumesc, Candy. Îmi amintește de o petrecere cu spumă. Din nou nu mai avem mâncare. Imediat va fi. Wow! What? Mary, dar de ce mi-ai făcut să apară o singură gogoașă? Pentru că mie mi-am păstrat 100 de gogoși. Nu-i corect. Mai nimic de mâncare. Două guri și e gata. Măcar ai terminat mai repede. Urmează Jess. Ce faci? Mă gândesc cu care gogoașă să încep. M-am mușcat de deget. Nu trebuia să te grăbești așa. Acum e rândul meu.
Dar dacă aș jongla puțin? Mereu am visat să fac asta. Fii mai atentă, Mary. Nu-ți prea iese. Uite ce ai făcut. Ups! Scuze. What? Pentru ce un balon? Wow! Înăuntru are ciupa-ciups. Wow! Super! Yeah. Ce gustos! Au, au, dinții! Și eu vreau ciupa-ciups. Dă-mi bagheta. Wow! Dintr-o mișcare mai multe bomboane. Grozav! Voila! Așa o să fie mai ușor să le încerc pe toate. Câte gusturi diferite! Acum eu! Wow! Oho! Tu ai primit cele mai multe! Un castron plin e de vis! Pot să not în bomboane! Grozavă idee! Haideți să ne dorim ceva gustos! A mers! Ciocolată! Avem noroc! Nu mă pot opri așa de bună! Ura! Multă ciocolată! Și deja știu ce o să fac cu ea! O băgăm la microunde câteva secunde. Cred că e gata! Un întreg castron de ciocolată caldă! Lipsesc doar paiele! Nemaipomenită băutură! Și cu niște ciocolată pe lângă e și mai gustos! Așa da! Gata, m-am săturat! Uitați-vă aici! Ăsta da noroc! Oho! 100 de ciocolăți! E o adevărată comoară! O să fac din ele un turn uriaș! Arată superb! Yeah. De acord! Acum e timpul să-l mâncăm! Te super dacă te ajut și eu? Mary, ai stricat tot! Deși ce mai contează? Important e că e gustos! Dar ce se întâmplă dacă o să apăsăm pe buton? Yeah! Cola, super! Nici cum nu pot să deschid! Uf, s-a rupt și cheița! Dar dacă încercăm cu bormașina? Dar de ce nu purge? A fost o capcană! Acum sunt udă din cap până în picioare! E rândul meu să apăs pe buton! Câte sticle! Simt că voi avea nevoie din nou de pai! Oh. Ce invenție genială! Bravo! Așa, pot să beau deodată din toate dozele! Gata! Am mai rămas doar eu! Oho! Un zid întreg de Coca-Cola! Wow! N-am mai văzut niciodată așa ceva! Acum o să le beau pe toate! Wow! Yeah! Să-i dăm drumul! Andy, am o mică surpriză pentru tine! Mentos! Și acum o adevărată explozie! Ce se întâmplă? Scuze, n-am crezut că o să fie chiar așa! Pizza! Super! În sfârșit mâncăm pe săturate! Dar că înainte de asta trebuie să-i adăugăm cașcaval! Uite, altceva! Să vedem...
Un deliciu! Nici eu nu o să spun nu cașcavalului. Sunt sigură că așa pizza o să fie nemaipomenită. Deja salivez. Chiar e foarte bună. O bucată imensă de cașcaval, exact de ce aveam nevoie. Regim turbo activat. Mi-amorțește mâna. Ațipesc. Mary, asta e șansa noastră să luăm o înghițitură. N-o să-i lăsăm lui. Cât cașcaval! Da, e pur și simplu incredibil. Ei, ce se întâmplă? Unde e pizza mea? Wow, hot dogi! Am doar unul. Dar Mary are un munte întreg de hot dogi. În fine, doar n-am avut noroc. Voi gusta ce este. Foarte gustos. Trebuie să mă conving singur. Andy, ce stângaci mai ești. Nu se eu de vină că sunt cremvuște așa de alunecoși. N-aș vrea să-i scap și eu. Nu știu cum să fac. M-am prins. Am nevoie de o pituță mai mare. Uite, așa e mai comod și nimic nu pică. Gata, ultima înghițitură. Bravo, ai un apetit de invidiat. Deci, cu ce începem? Oh, nu! Spray acru? Atât de acru! Asta a fost mai mult decât îndeajuns! Jesse, e rândul tău să vezi ce e sub capac! Nimic de îngrijorat! Și mai multă gumă pentru mine! Yay! Și albastră, exact cum îmi place! Sunt gata să desfac și să mă apuc de ronțăit. Atât de bun și atât de lungă! Să facem lucrurile și mai interesante. Mâncăm pe cronometru. Asta e prea ușor. Să-i adăugăm un pic de aromă. Și începusem cu dreptul. Lasă, sunt sigură că va fi amuzant. Hai! E oribil, nu-mi place deloc. Sărăcuța, trebuie să-i punem capăt suferinței. Așa, a mai rămas doar puțin, Jess. Ai reușit. Gata, chiar am reușit. Bravo. Eu prima. Ce drăguț, e un biberon acadea. Partea de sus e drăguță și dulce. Și are ceva și în interior. Bun și acrișor. Mai vreau. Așa e perfect. Nu mă pot abține. Jess, câteodată ești așa o copilă. O toaletă? Asta chiar e comestibil? Și în interior ce mai are? Bănuiesc că n-am decât să încerc. Pudră, acrișoară și pentru mine. Ce bun e! Și am o porție dublă. Le ador. Ce-i zgomotul ăsta? Lini-
Liniștește-te, Jess! Şş, calmează-te! Uite-ți biberonul, bine? Bravo, ce fetiță cu minte! Să decidem corect cine-i prima, ok? Ei, am câștigat! Scuze! Nu se poate! Uite câte bomboane pocnitoare! Asta explodează în gură! Mă întreb în seringă ce-o fi. E dulce! Arată nemaipomenit! Aha! E timpul să gustăm partea cea mai interesantă! Îmi voi presăra o grămadă pe limbă! Pocnesc incredibil! Și dacă le-aș acoperi în sirop? Acum e și mai bun! Am atâta energie încât aș putea dansa o noapte întreagă! Păcat că s-au terminat bomboanele! Să vedem eu ce am sub capac! Coaca de cu scorpion! Trebuie să mă ocup de Jess repede! Jess, ajutorul e pe drum! Acum îmi voi testa cunoștințele de acordare a primului ajutor! Mulțumesc, doctore! Mi-e mai bine! Atunci ar trebui să poți testa gustarea! De fapt, e chiar gustos! Vezi? Te-ai speriat pentru nimic! Ha? Nu pentru nimic? Uite ce scorpion! Tai așa? Cred că e doar o jucărie! Iar de data asta... ochi albaștri! Wow, ce frumoși sunt! Uite ce intens ne privesc! Wow! Wow, de-abia aștept să încerc! Ce gumoși sunt! Și au umplutură de sirop de jeleu, tare! Sincer, sunt puțin geloasă! Chestiile astea nu-s bune doar pentru mâncat! Hei, Jess! Uite-n coa! Glumeam, ești așa naivă! Glumița ta aproape că m-a făcut să o iei de gustarea mea! Am primit biluțe de gumă albastră, mersi! Perfect! Exact cum mă așteptam! Wow, am limba complet albastră! Ține-te bine, Emma! E timpul pentru o răzbunare! Nu! Te-am prins! Wow! Nu-mi vine să cred cât noroc! O găletuță de bomboane gumate! E de vis! Așa de moi, de dulci și de multe! Pumnii strâns și am și eu noroc! Ce-i asta? Arată ca pasta de dinți, dar sigur e mai gustoasă. Voi încerca puțină. E gel dulce! Joaca s-a terminat. Totul sau nimic? Jess, am o idee genială! Hai să le combinăm! Lingura e pregătită și să-i dăm bătaie! Oh, yeah. Sunt gata! Arată destul de neobișnuit! Wow. Puțin greu de mestecat, dar merită efortul! De acord, mai o lingură și încă una... Și eu vreau! Nu mă voi opri până nu voi da de fundul găleții! S-a golit deja?
Să nu schimbăm tradiția, eu prima. Ha? N-am nicio idee ce poate fi asta. Să o încerc pe niște hârtie mai întâi. Wow, a făcut o gaură imensă. Îngrijorător. Ce o să-mi facă mie atunci? Singura cale de a afla? Nu mă tem să risc. Fiu, sunt ok. Mă întreb ce gust o avea. Îmi place, mai vreau. Oh, nu. Prea acru. Îmi tremură ochii de la atâta acritură. Sper să primești ceva mai bun decât asta. Linguri? Ok, nu e cale de întoarcere. Ai ceva împotrivă dacă le stropesc puțin? Dă-o. Văd că nu te poți abține deloc. Wow, e grozav. Voi lua eu asta. Nu știam că adori acriturile așa tare. Stop! Ce? Tu oricum nu-l vrei. Eu. Combinația asta dulce-acrișoară e incredibilă. Balansul perfect de gusturi. Tu prima, Jess. Dacă tu spui. Wow, cristale de zahăr. Arată ca niște bijuterii prețioase. Și au gust divin. Trebuie să am grijă la dinți. Cât timp tu încerci bomboanele, eu voi arunca o privire la ce am primit. Wow, diamantul ăsta e pe mărimea mea. Nu mai am nevoie de vechitura asta, am înlocuitorul perfect. E hipnotizant. Ești un star cu inelul ăla. Și nu doar arată perfect, dar are și un gust minunat. Hei, Emma, aia ce e? Nu știu încă. Iu, o scârboșenie, aia e. Nu mai vreau așa ceva. Mă voi concentra pe diamantul meu dulce. Nu-i corect, trebuie să mănânci din fiecare. Oh, nu, mi-ai ruinat inelul. Ce grețos. Înapoi la gustul divin. Rândul meu prima. What? Deși nu cred că trebuia să mă ofer de data asta. O bomboană toxică. Mănâncă unii așa ceva. Ok, n-am ce face, mă pot descurca cu asta. Oh, nu! Mi-am curjolit limba. Adună-te, Jess. Parcă mi-ar exploda gura. Ce înfricoșător. Bine că eu am din nou noroc. Ador caramelele. Sunt încântată să am o pungă mare de ele. Voi începe cu aceasta. Cum se întinde. Uite ce lungă e, Jess. Da, da, văd. Și mai e ceva pe lângă, un sos, cred. Cu atât mai bine. Oh, nu, asta a fost o greșeală. Eu. Voi da chestia asta la o parte de aici. Ok, eu m-am săturat. Dai așa.
Am o mică surpriză pentru tine. Mm-hmm. Dar mai întâi trebuie să te leg la ochi. Oh, yeah. Te voi răsfăța cu ceva nemaipomenit de gustos. Gura mare. Ce respingător! Ce e asta? N-am mâncat ceva mai oribil. Și eu care credeam că îți va plăcea. Așa da! Muzică! Stop! Încotro? Ce se petrece? Suzie, ce faci aici? Cine sunt oamenii ăștia? Nu intra pe teritoriul meu, doar ne-am înțeles. Sunt muncitorii care mă ajută să-mi decorez partea. Să-ți decorezi? De ce ai nevoie de atâția? Doar nu ți-ai plănuit să faci un castel? De unde știi? Poate chiar castel fac. Wow! Dăm planul. Hei, dă-mi-l! Stai, nu poți trece linia. Fie, oricum am terminat deja. Am terminat, unde sunt banii? Bravo, aici e salariul exact cum ne-am înțeles. Vă mulțumesc! Ce mai plan? Ăsta să fie plan? Îți arăt eu numai decât cum se decorează camera. Îmi voi face cât ai clipi o căsuță sub pat. Ta-da! Yeah! Și nu am nevoie de niciun muncitor. Și perinile nu stau la locul lor. Ce crezi că faci? Căsuța sub pat era ideea mea. Nu ți-e rușine? Hoațo! Nu tu ai inventat căsuțele sub pat, așa că nu mai da vina pe mine. Oricum a mea e mai grozavă. Jess, îți dau voie să privești și să mă invidiezi. Mi-e foarte bine aici. Să știi că și eu îmi pot face un super locșor. Wow, jucării la ofertă? Trebuie să merg la magazinul ăsta. Mâinile acasă! Nu atingeți nimic, puteți doar privi. Fie, fie, doar mă uit. Nimeni nu îndrăznește să-mi ia jucăriile, mai ales gratis. Uimitor, e și Huggy Wuggy aici. Mâinile! Da, îmi amintesc. Wow! E un Huggy imens! Desigur, n-am atâția bani, dar cred că voi rezolva problema asta cât timp paznicul nu mă vede. Ce se petrece? Am o presimțire că ceva nu e în regulă. Dar ce? Bună! Ce mai faceți? Aaaa! O jucărie vorbitoare! Ajutor! Am nevoie urgentă să merg în camera mea secretă! Ce oribilitate! Sper că aici să nu mă găsească nimeni! Și mă pot și odihni și relaxa! Bună, rățușco! De-ai ști ce tocmai am văzut! Ce mai paznic fricos! Dar eu nu sunt hoață, aici sunt toți banii pe care i-am. Sper să ajungă măcar la ceva. Suzie, uite, acum am ce pune sub patul meu. Și e mai grozav decât o păturică. E o păturică Huggy Wuggy. Da, Jess e o ciudată. Acum e timpul să-mi decorez camera cu postere și cu tot felul de chestiuțe grozave ca să fac o atmosferă mai comodă. Da, nu m-ar deranja. Căsuța mea arată mai drăguț decât a ta. Dar asta nu pentru mult timp. Cred că știu cum să-mi fac camera și mai frumoasă. De exemplu, trebuie să mă duc până undeva. Ce ați construit aici? Tata, dă-mi geanta, nu asta, cea roz. Vreau totuși să fiu școlăriță. Mulțumesc, ești cel mai drăguț. Da, frumusețe. Ați făcut niște castele adevărate. Aaaa! Cine mai e și el?
Huggy-Wuggy e și protecție împotriva intrușilor. Bună ziua! Am adus în sfârșit rezumatul. Îl puteți verifica? Desigur, era și timpul. În sfârșit s-a pus și Suzy pe treabă. Auziți? Poate sunteți flămândă. Doriți un măr? Chiar mi-a rămas unul. N-aș zice nu. Vai, mă scuzați, din greșeală. Data viitoare dă-mi-l direct în mână. Pudelele nu sunt drepte. E șansa mea. Scuze, dar am nevoie de tablă. L-am găsit. Hei, Suzy, încotro. Și unde e tabla? Cum voi mai preda acum? Important e să nu mă îngrijorez. Știu o modalitate cum să mă scap de toate emoțiile. Ține, na, coaț-o. Măr zici? Ține aici, măr. Asta e pentru tablă. Monica e putere. Jess, acum am ceva mai tare decât posterele tale. Pot desena chiar eu orice poster. Privește și invidiază-mă. Ce? De unde are o tablă? Și ce face cu ea? Oricum nu te pricepi la desen. Ce? Cum îndrăznești? Tu nu ai desenat niciodată. Îți arăt eu ție. Ce ai? Acum îți vine de minune. Parcă așa ar și trebui să arăți. Foarte amuzant. Din cauza ta trebuie să mă duc să mă spăl. Wow! Ideea cu tabla a fost genială. Ce poate fi mai grozav decât un desen enorm? Mai rămâne să-mi decorez camera cu diferite jucării. De exemplu, o veioză în formă de unicorn. Nici nu se mai găsește de cumpărat. Veioză? Cine are nevoie de o veioză când ai beculețe? Uite! Wow, ce frumusețe! Și chiar că arată frumos! Ce să mă fac eu? Bietul meu unicorn arată foarte amărât acum. Asta așa e, nu se compară. Și ce să mă fac? Și eu am nevoie de ceva grozav. Și cred că știu de unde să fac rost. Am un prieten micuț. Sunt Hulk, răul și înspăimântătorul Hulk. Bună, Quentin, mă poți ajuta? Am nevoie de ursulețul acela. Pot să-l iau? Ursulețul meu? Dar îl ador. De aceea nu, nu poți. Și de când ești așa zgârcit? Dar dacă-ți dau, de exemplu, Nutella? Yeah! Deși sunt încă un copil și eu înțeleg că e un borcan prea mic. Ce zgârciug! Dar chipsuri? O cutie de Pringles. Chipsuri? Da, chipsurile nu le-aș refuza, dar e puțin, mai trebuie. Încă? Mi-a mai rămas doar o găleată de înghețată. Merge? Wow, da, dă-mi-o! Pot lua ursulețul? Fie! Doar dă-mi înghețata! Ura! Mersi mult, Quentin! Am fugit! Ce mai e și asta? Unde e înghețata? Deci ai decis să mă păcălești? Îți arăt eu ție păcăleală! Am nevoie urgentă în căsuța mea! Priviți, adepții mei! Fata asta m-a păcălit! Trebuie neapărat să facem ceva cu ea! De exemplu, să-i desenăm mustăți pe poză. Oh, sunt un geniu răufăcător. Așa trebuie, Suzy, cea înșelătoare. Uf, se pare că încă nu s-a prins că l-am păcălit. Dar ursulețul l-am luat. În sfârșit îmi pot face un cer adevărat. Cu norișori de diferite culori. Yeah! Ce frumusețe! Asta da iluminare, mai bine decât orice beculețe. Trebuie neapărat să iau o gustare, așa că un frigider plin cu bunătăți n-ar fi în plus.
Frigider? Chiar! Dar va fi prea puțin. Cred că știu unde să găsesc unul potrivit. Mama, scuze, îl voi aduce înapoi. Wow, ce face cu unul așa mare? Niciodată nu-i prea multă mâncare. Jess, unde e frigiderul nostru? Și nachoșii, sunt pentru musafiri. Ce mai e și asta? Unde dispar toate? Nici pentru o secundă nu mă pot întoarce. Sper să salvez măcar tortul. Pe loc! Fetițo, știam eu că tu ești. Ce m-ai supărat! Am nevoie urgentă în căsuța mea. Ce mai faci, păianjenule? Am venit să mă scap de stres. De-ai ști ce greu mi-e cu micuța huligană. Dar aici pot uita de toate și mă pot odihni. Unde ai fost? Și de unde ai tort? Ești doar geloasă că tu nu ai. Și ce ai de gând să faci cu el? Să-l mănânc alături de ceai și Huggy Wuggy. Mai bine împărțeai cu prietena ta. Am obosit nefăcând nimic. Ce bine e când ai televizor. Te poți uita la tot felul de chestii grozave. Chiar! Am nevoie urgentă de televizor! Sper să nu se supere, pentru că chiar am nevoie! Tata mă va înțelege! Oh, bună! Bună! Pot să nu te îngrijorezi, doar stătea strâmb și m-am gândit să-l îndrept. Păi, mulțumesc! Stop! Unde mi-e televizorul? Coațo! Unde s-a mai pomenit așa ceva? Fură fără nerușinare! Cum e posibil? Am nevoie urgentă în căsuța mea! Dragule, ți-am adus ceva de băut! Vrei cola? Ciudat! Ce face acolo? Uimitor! Ah, închide ușa! Cum nu ți-e rușine? Ce ai mai făcut? E televizorul tatei! Cum nu ți-e rușine? Mie, ești din nou invidioasă! Acum pot privi și asculta ce-mi doresc! Am cam obosit și mă plictisesc. Iar eu mă voi distra pe cinste. Uite ce am adus, un joc de dans. Te fac cât ai clipi. Privește și învață. Poftim, voi câștiga numai decât. Tu privește și învață. Ce tare! Surioaro, trebuie să ne jucăm mai des împreună! De acord! Runda asta avem un minunat tricou! Wow! Wow! Oh, wow, îl vreau! Dă-ți-i drumul!
Asta e imposibil. E mai dificil decât credeam. Mă descurc cu asta. Lipesc șervețelul aici. Uf, am transpirat de la atâta efort. Creioanele jos. E atât de cald. Ce-am făcut? S-a împrăștiat culoarea. Ce-i aia, Kate? Ai folosit machiaj în loc de creioane. Hey! Wow! Wow, Monica e câștigătoarea, fără îndoială. Wow! Oh, ce drăguț! Eu oricum nu mi-l doream. Stai așa, fabricat în China. Ce ai zis? Oh, nimic, bucură-te de premiu, dragă. Da, să așteptăm ceva de calitate italienească, de exemplu. Ce va mai fi de data asta? Andy a zis că ne va plăcea tuturor. M-am întors. Nu se poate. Wow, serios? Un iPhone de ultimă generație? Începeți. Cu ce să pictăm? Cu orice aveți la îndemână. Fie. Timpul pentru dactilopictură. Mă simt ca în copilărie. Foarte amuzant și ce bine iese iPhone-ul e al meu. Poate că în visele tale. iPhone, vin. Niciodată nu m-am mai străduit așa tare. Oare lor cum le-a ieșit? Să facem o șmecherie. Aha. Poți, te rog, să o ridici? Eu sunt murdară pe mâini. Aha. Sigur. Acum îi voi termina eu opera de artă. Ce e asta? Susie? Ce? Eu n-am făcut nimic. Pictura mea e distrusă. Mai rămâne chei. Ce e aia? Chiar acolo. Acolo. Ha. Eu doar pictez. Timpul s-a scurs. Arătați-mi lucrările. Ciudat. Totul ok aici? Cred că aici a avut loc o sabotare. Sunt nevoit să încep o investigație. Dacă mâna se potrivește cu cea criminală. Nici măcar pe aproape. Dar așa. Te-am prins cu muța pictată, adică în sac. Să-ți fie rușine. Dar cine e câștigătorul? Kate? Nu. Monica. Oh, wow, mulțumesc. Ha, grozav iPhone. Din același loc cu tricoul. Andy. Sunteți gata? Wow! Interesant! Ați privit-o cu atenție? Dacă da, pictați! Puțină inspirație pentru tine? Ce e asta? Oh, Monica! Și ultima, dar nu cea din urmă? Machiajul meu. Ați terminat? Să le vedem.
asta e dezamăgitor. Al lui Suzy arată cel mai bine. Îți poți ridica premiul. Asta am să fac. Lucrurile sunt pe cale să o ia razna. Pe ei, Suzy. Ia-l și pe-al meu. Andy! Nu, eu nu iau parte la asta. Mai vedem. Unde ai fugit? Următoarea rundă începe. Wow, ce premiu! Dumnezeule, wow, dă-mi o mie! Nu, e a mea! Am nevoie de galben. Eu am mai multă nevoie. Asta da provocare. Iahturi, file, bijuterii. În curând le voi avea pe toate. Top! Suzy? Ha? Oh, nu! M-am pierdut visând cu ochii deschiși. Nu-i grozav. Wow! Nimic. Iar premiul merge la Monica. Acum, în sfârșit, pot cumpăra tot ce-mi doresc. Bună seara, domnișoarelor! L-ați văzut cumva pe Andy? Lucrez la bancă și, întrucât are multe datorii pe card, am venit să compensez. Stai, ce? Da. Și creioanele. Și aia. Nu creioanele. Și cerceii dumneavoastră, domnișoară. Andy! Dați-i încoa. Chiar e nevoie. Și ai dumneavoastră. Dar sunt preferații mei. Perfect. Aproape că am uitat. Cardul acesta este invalid. Dar l-a câștigat cinstit. Asta rămâne să rezolvați cu Andy. La revedere. Mulțumesc cerului că nu m-a văzut. Niciun iaht pentru mine, bănuiesc. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Ți-ai pus o dorință? Luați loc, prieteni, avem tort. Uitați ce poze tari de azi. Wow, uitați-vă la fața lui Andy. Și la mea. Foarte amuzant. Suzy. Și apoi când a încercat să se ascundă. Da, am fost destul de speriat. Uite, zâmbete. Aveți dreptate, prieteni. Ce amintiri amuzante. Și cadouri minunate. Vă mulțumesc enorm, prieteni. A fost cea mai tare zi de naștere. Margo, Margo, micuțo, ce vrei? Ai desenat vafe. Prieteni, vă va reuși? Văd pe fețele voastre că va fi ceva foarte ușor. Miley, e vreo problemă? Nu știi să faci vafe? Sincer, nu știu. Dar cred că voi improviza ceva. Câteva ouă. Și parcă mai era ceva. Desigur, făină, ca în orice rețetă. Și cât mai mult zahăr posibil. Micuța Margo iubește tot ce e dulce. Da, asta e perfect. Nu cred că am uitat ceva important. Rămâne doar să amestec totul. Gust dulce. Aluatul e gata. Unde e aparatul de vafe?
Deschidem? Hei, se pare că gătitul e atât de simplu. Am amestecat toate ingredientele și voi obține cele mai delicioase vape. Hei, e cineva aici? Oh, da! Aparatul de vape refuză să funcționeze. O să-l încălzesc cu totul pe aragaz. Să adăugăm puțin foc. Oh, arde! Arde! Unde e stingătorul? O să-l sting eu! Pompierul Miley e aici! Nu vă panicați! Gata! Și unde e vafa mea? Oh, nu! E arsă complet! Eu am deja tot aluatul pregătit. Rămâne doar să-l prăjesc. Am decis să nu fac un design obișnuit pe care îl poate face orice amator. Voi face clătite frumoase în formă de animale. Cred că ursul și iepurele fac o impresie mai bună. Ce au ceilalți? Măiculiță! Mâna mea devotată, îți mulțumesc pentru loialitate și ajutor. Aluatul ăsta nu e deloc potrivit. Îi lipsește ceva strălucitor. De exemplu, ochii mei preferați. Unul nu strică. Nu mă privi așa. Trebuie să încerc totul înainte să-l pun în aluat. S-ar putea să fie otrăviți. Și eu nici măcar să nu gust. Acum pot pune totul la copt. Oh, e deja gata! Wow, minunat! Ce aveți, domnule șef arogant? Eu? Ce am? Stai, cum m-ai numit? Oh, bine, sunt ocupat cu altceva. Sunt ocupat să câștig această rundă. Am adăugat un plutură de frișcă bătută. Grozav! Acum cealaltă parte și putem să servim. Nu arată deloc apetisant. Nu are nicio șansă. Mână, știi ce să faci. Mână, ce vrei de la șef? Ești un băiat bun, de ce faci parsele astea? Oh, șeful s-a transformat în domnul râs. Mâna e un maestru. Amuzant. Dar oare te poți feri? Oh, mână, te văd. Nu te poți ascunde. Parazit. Pleacă de pe clătitele mele perfecte. Mâini murdare. Oh, nu, ce am făcut? Mi-am stricat propria operă de artă. Sunteți pregătiți? Atunci să gustăm. Margo, mâncarea e servită. Asta arată ca un burete vechi. Dezgustător. Și asta ce mai e? A mai mâncat-o cineva înainte? Nu-i rău. Oh, iar asta e o cutie secretă? Să deschidem. Sunt vape cu ochi de jeleu. Arată delicios. Și mi se încrețește pielea. Să încercăm mai repede. Se întinde, excelent. Clătitele lui Wednesday sunt învingătoare. Felicitări, Wednesday. Să mergem mai departe. Urmează să fie și mai interesant. Margot, ce vrei? Un milkshake? Zi și făcut. Așa-i, prieteni? Cu toții știți să gătiți? Bravo, toți știu. Așteptăm capodopere. Bine, voi începe prin a decora cu sirop de ciocolată. Doar adevărații profesioniști fac asta. Paharul arată foarte apetisant, dar ăsta e doar începutul. Acum putem lua mixerul și să începem să facem băutura cremoasă, adică milkshake-ul. Margo va rămâne uimită, vă asigur. Trebuie să adăugăm lapte proaspăt și înghețata ei preferată. Margo iubește pe cea de căpșuni, deci milkshake-ul va fi de căpșuni. Câteva cupe sunt suficiente? Închidem capacul și pornim! Gata! Rămâne să-l turnăm în paharul nostru decorat. Și ultimele retușuri? Decorațiuni dulci! Nu putem lăsa totul așa? Prea simplu! Ce face Wednesday? Bine, totul e pregătit. Mână? Tehnicianul și-a făcut treaba perfect. Laboratorul meu casnic e pregătit. Voi face cel mai spectaculos milkshake din câte a văzut Margo vreodată. Trebuie doar să torn câteva eprubete cu lichide secrete. Cu cât mai multe lichide colorate, cu atât mai bine. Acum așteptăm ca amestecul să treacă dintr-un vas în altul. Asta e mult mai bine. Ne încălzim amestecul periculos și delicios. Bine, a început să fiarbă. Și scoate fum. Deci totul merge conform planului. Avem nevoie de 2 cuburi de gheață uscată. Siguranța e pe primul loc, așa că facem totul cu mănuși. Turnăm băutura noastră în pahar. Wow, cât de genială sunt! Am terminat de decorat milkshake-ul. E minunat, nu? Nu, nu e ăsta cuvântul. E magic!
Cine mai are îndoieli că sunt un geniu? Margo va fi cucerită! Ce milkshake-uri tare au făcut Wednesday și șeful! Dar eu ce am? Da, frigiderul meu este aici! Trebuie să am ceva util! Totul e necesar! Punem cuburi de gheață în pahar! Uitați cât de genială sunt! Adăugăm gumă de mestecat! Puțin dulce acrișor! Și niște pudră acră! Și să nu uităm de bomboane! Multe, multe bomboane! Turnăm Sprite și Fanta simultan? E important! Perfect! Nu-i așa? Închidem, amestecăm și servim! Wow, chiar așa! Abia așteptăm să aflăm părerea micuței Margo! Wow, totul arată atât de magic și apetisant! Milkshake-ul ăsta verde și fumegând e cel mai interesant! Trebuie să încerc! Atât de acru! Eu nu mai încerc! Îngrozitor! Wow, și asta ce mai e? E totul pentru mine? Trebuie să gust! E așa cum mi-am dorit! Și decorațiunile dulci! Sunt atât de bune! Nu cred că vor putea fi depășite! Oh, încă unul! Aproape că te-am uitat! Cât de mult zahăr! Cât de gustos! Toate dulciurile mele preferate împreună! Milkshake-ul albastru câștigă, e cel mai bun! Felicitări, Miley, ai câștigat! Ce vrei acum? Wow, e un toast cu gem? Așa de simplu? Sunteți gata cu toții? Minunat! Ca un profesionist, nu îmi pot permite să gătesc sau să mănânc pâine gata făcută! E un produs chimic, nu are gust! Eu pregătesc pâinea singur! Această rețetă mi-a fost transmisă de la mama mea, iar ei de la mama ei! Și tot așa la nesfârșit! Micuța Margo e o fată specială! Deci trebuie să-i fac pâine unică în culorile curcubeului! Amestecăm, rămâne să-l întindem și să-l așezăm pe straturi! Apoi rulăm totul împreună! Voila! Rămâne doar să coacem! Vă închipuiți deja mirosul uimitor al pâinii proaspete? O ador! Așteptăm! Eu gătesc doar cu aparatul meu! Uitați-vă ce gotic e! În el voi pune această pâine obișnuită, care din păcate nu e gotică. Trebuie rumenită! Mână, ce faci? Mi-ai stricat toasterul? Mână, toasterul meu funcționează perfect! Ador focul! Deși pe alții îi panichează! Margo voia gem! Dar ce părere are despre sosul meu picant? Cred că nu se va întâmpla nimic rău dacă ți ustură puțin gura! Doar un strop! Ador ardei roșii! Voi adăuga pentru culoare! Gata! Bun, pâinea mea este gata! Mă abțin să nu o mănânc singur! Dar este senzațională! Mama ar fi mândră de mine! Acum trebuie să o tai felii! E magic! Forma nu e întocmai cea corectă! Acum remediem totul! Uitați! Altceva! Perfect! Voi turna frișcă deasupra și voi adăuga fructe pentru umplutură! Wow! Ce sandwich dulce și delicios a ieșit! Unde e premiul meu Nobel pentru capodopere culinare? Eu aștept ca pâinea să se rumenească! Oh, e gata! Iuhu! Arată atât de frumos! Ce bine că nu s-a ars! Am avut mare grijă de asta! Sunt grozavă! Și ce toast e ăla fără Nutella! Nutella dulce! Cu aromă de ciocolată și nuci! Ceilalți mă pot invidia! Nu mă pot opri! E atât de delicios! Oh, m-am blocat! Wednesday, ajută-mă să ies! Desigur, doar fără mișcări bruște. Altfel mâna va avea o prietenă. Nu, nu trebuie! Mă simt bine așa cum sunt! Am benzi de jeleu! Trebuie să le pun pe toast! Așa, arată grozav! Să le încălzim puțin ca să se topească! Perfect! Hei, unde sunt toasturile mele? Toată lumea e pregătită? Excelent! Micuța Margo e deja supărată!
Wow, cât de delicios miroase totul! O să încep cu acesta! Arată ca în desen! Dar umplutura e și mai frumoasă! Încercăm rapid! E cam uscat, dar merge! Oh, dar ce avem aici? Wow, arată interesant! Un craniu? Se pare că Wednesday a decis din nou să facă totul gotic! Nu! Iar de iute! Foarte iute! Asta nu era deloc ce-mi doream! Și ce avem aici? Poate ceva incredibil de gustos? Minunat! Arată perfect și gustul e pur și simplu nemaipomenit! Toastul colorat câștigă! Wow, șeful a câștigat! Ești cu adevărat genial!